Salutare tuturor, fraților, și bine ați venit sau revenit pe acest canal care are ca misiune principală demistificarea tuturor lucrurilor. Această demistificare bine meritată după mii și mii de ani de întuneric și arhaisme și care este singura care ne poate duce către un adevărat paradis terestru în care nimeni nu va mai trebui să muncească și în care viața veșnică va fi ținta cea mai de preț pentru cei mai mulți. Videoul care urmează se va concentra pe demistificarea misiunii uneia dintre cei mai importanți oameni din istoria omenirii și este vorba firește despre Marele Iisus din Nazaret. Acest set relativ nou de informații demistificatoare despre cine a fost și ce a făcut Iisus, de fapt, ne-a fost oferit în dar de către adevărații creatori ai umanității noastre, denumiți Elohim în Tora, adică în primele 5 cărți ale Bibliei, scrise în vechea limbă ebraică de către binecunoscutul Moise din Biblie. Rael Maitreya, fondatorul mișcării raeliene internaționale și ultimul profet al Elohimilor, este cel care a primit în anul 1973 acest mesaj foarte complex și interesant, care poate fi descărcat gratuit de pe linkul oferit în descriere. Dar acum, iată ce ne spune mesajul de la Elohim despre așa zisele minuni ale lui Iisus. Atunci când a înaintat în vârstă, Iisus a fost condus la creatori pentru ca aceștia să-i poată revela identitatea sa, să-l prezinte tatălui său, să-i dezvăluie misiunea sa și să-l învețe diferite tehnici științifice. Cu scopul de a-și aduna oamenii, Iisus făcea miracole care în realitate nu erau nimic altceva decât aplicarea tehnicilor științifice arătate de către creatori. Și aducea la el pe toți cei ce se aflau în suferințe, fiind cuprinși de tot felul de boli și de chinuri, pe demonizați, pe lunatici, pe slăbănoci, și el îi vindeca. Matei 4:24. El continua să vindece oameni bolnavi cu ajutorul creatorilor care direcționau raze concentrate de la distanță. Și iată un lepros apropiindu-se. Și Iisus, întinzând mâna, s-a atins de el zicând: Voiesc, curățește-te! Și îndată s-a curățit lepra lui. Matei 8:2-3. Și a făcut același lucru pentru un om care era complet paralizat. Operația a fost realizată de la distanță, utilizându-se o rază concentrată, ceva ca un laser, care ardea numai un anumit loc prin mai multe straturi. Scoală-te și umblă! Și s-a sculat. Matei 9:6-8. Mai târziu au fost mai multe miracole similare într-un fel, toate fiind medicale. În zilele voastre sunt transplanturi de inimă și alte organe. Lepra și alte boli similare sunt vindecate și oamenii sunt readuși din comă prin îngrijire apropiată. În timpul acela, ființele umane erau primitive și creatorii erau similari oamenilor din națiunile voastre civilizate de azi, doar că puțin mai avansați științific. Atunci când Iisus mergea pe apă, creatorii îl ridicau folosind o undă antigravitațională care anula efectul greutății într-un moment precis. A venit la ei Iisus umblând pe mare. Matei 14:25. Unda, de fapt, crease o turbulență care este descrisă în cele ce urmează. Dar văzând vântul, s-a temut Petre și, suindu-se ei în corabie, s-a potolit vântul. Matei 14:30-32. Vântul s-a oprit când s-au suit în barcă, deoarece unda a fost oprită atunci când Iisus a ajuns la barcă. Încă un miracol cât se poate de științific. În realitate, nu există miracole
doar diferențe între nivelurile de civilizație. Dacă voi ați fi aterizat pe vremea lui Isus într-o navă spațială sau chiar într-un simplu elicopter, chiar dacă nivelul vostru de dezvoltare ar putea fi limitat, ați săvârși miracole în ochii oamenilor acelor timpuri. Doar prin simplul fapt de a produce lumină artificială, de a veni din cer, de a conduce o mașină, de a urmări televizorul sau chiar de a omorâ o pasăre cu o pușcă, din cauza faptului că ar fi incapabil să înțeleagă mecanismul din spatele unor asemenea fenomene, oamenii acelor timpuri ar vedea în toate acestea o forță supranaturală sau divină. De asemenea, nu uitați că aceeași prăpastie științifică care există între voi și oamenii din timpul lui Isus exista de asemenea acum între noi și voi. Noi putem face încă lucruri pe care voi le-ați considera miracole, dar pentru cei mai avansați indivizi dintre voi nu vor fi chiar miracole, din moment ce în ultimele decade ați urmat calea științei și încercați să găsiți rațiunea din spatele lucrurilor, în loc să vă întindeți la pământ, muți în credințele voastre și să aduceți jertfe. Cunoștințele noastre oricum rămân la un nivel atât de înalt încât dacă ne hotărâm să realizăm câteva miracole, chiar și cei mai eminenți savanți ai voștri vor fi incapabili să înțeleagă cum le facem. Există câteva minți bine dezvoltate care vor fi capabile să facă față unor asemenea lucruri, dar oamenii în general vor intra pur și simplu în panică și noi suntem încă în stare să uimim oamenii, chiar dacă nu mai este așa de simplu să-i șocăm. Este necesar ca oamenii să înțeleagă foarte clar că nu există niciun Dumnezeu eteric, ci doar oameni care au creat alți oameni după chipul și asemănarea lor. În capitolul 17 al Evangheliei după Matei, creatorii au apărut din nou. Iisus a luat cu sine pe Petru și pe Iacov și pe Ioan, fratele lui, și a dus într-un munte înalt și s-a schimbat la față înaintea lor și a strălucit fața lui ca soarele, iar veșmintele lui s-au făcut albe ca lumina și iată, Moise și Ilie s-au arătat lor, vorbind cu el, și iată un glas din nor zicând: Acesta este fiul meu cel iubit, în care am binevoit, pe acesta să-l ascultați. Matei 17, 1 și 5. Scena aceasta se întâmpla noaptea, iar apostolii au fost înfricoșați să-l vadă pe Iisus iluminat de către puternicele lumini de recunoaștere ale navetei spațiale din care Moise și Ilie au coborât, încă în viață, mulțumită pomului vieții de care au beneficiat. Imortalitatea este o realitate științifică, chiar dacă nu corespunde cu ideea actuală de imortalitate a umanității. Și am încheiat citatul. Știu, acum poate că unii dintre voi mă vor întreba și despre cum l-a înviat Iisus pe Lazar sau despre cum a înviat Iisus însuși. Învierea oricărui pământean care a trăit vreodată pe Terra este ceva banal pentru Elohimi, care au un avans tehnologic de peste 25.000 de ani față de noi. Este vorba despre o tehnologie de clonare accelerată plus transfer de memorie, tehnologie care este explicată amănunțit în videoul dedicat învierii lui Iisus și care vă va apărea pe ecran la sfârșitul acestui video. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, eu vă aștept în secțiunea de comentarii, precum și cu un like, un share sau cu abonare și activarea notificărilor pentru a fi la curent cu toate videourile noi, iar pe ecran ar trebui să vedeți chiar acum un playlist foarte interesant, precum și un video invitațional pentru evenimentul din octombrie, acolo unde vom putea să ne cunoaștem. Eu vă pup pe toți și ne vedem în videoul următor sau la marea celebrare din octombrie.